ești încă pregătit pentru război. Am învățat în timp că respectul se câștigă când inima e dreaptă, caracterul nu se strică. Principiile nu-s haine să le schimb de la un an, sunt rădăcini adânci ce rezistă la uragan. Onoarea nu e o vorbă, e felul tău de a fi, să-ți ții mereu cuvântul în faptele de zi cu zi. Să știi să fii de încredere, un sprijin la nevoie, să nu lași nedreptatea să-și facă în viață voie.